Bună seara, doamnelor și domnilor! Sunt Marina Nițoiu și vă aduc informațiile meteo. Încălzirea vremii continuă. Unde va fi cel mai cald, vă spun imediat, deocamdată, să vedem ce se întâmplă în Europa. În regiunile nordice și nord-estice ale continentului predomină vremea închisă și sunt așteptate ploi în aceste zone. Câteva picături mai vin și prin Ucraina, Italia, dar și prin Elveția. Mult mai plăcută va fi ziua de mâine în sud-estul balcanic, dar și prin sud-vestul iberic. În aceste locuri, cerul va fi mai mult serin. După cum puteți vedea, vor fi 23 de grade, iată, la Lisabona, 21 în Madrid, iar la Londra va fi senin mâine și maxima urcă până la 12 grade. La noi urmează o noapte liniștită, cu cer variabil. Spre dimineață apare ceața în zonele joase de relief, iar vântul prinde putere în zona montană înaltă, dar și prin regiunile estice și prin cele nord-estice, nord-vestice. Temperaturile minime pornesc de la 1 grad și se opresc pe la 12 grade. În depresiuni, să știți că va fi mai rece, după cum puteți observa temperaturi negative la Miercurea Ciuc. Mâine, vremea continuă să se încălzească, devenind mai caldă decât ar fi normal pentru această dată, mai ales în nordul țării. Temperaturile maxime vor fi cuprinse între 14-15 grade pe litoral și ajung până la 22-23 de grade în Moldova, la Iași. Mâine, iată, vor fi 20 de grade. Deși ne vom bucura de soare, spre seară, în vestul, dar și prin nord-vestul țării, se va înnora și izolat așteptăm ploi. Vântul se intensifică la munte, în special în zona înaltă, dar și în Crișana, în Dobrogea și prin Moldova. În capitală urmează o noapte cu cer senin. Minima coboară până la 3 grade, iar spre dimineață vor fi condiții de ceață. Mâine vremea continuă să se încălzească și vom avea parte de o zi frumoasă, chiar mai caldă decât ar fi normal pentru acest moment al anului. Temperatura maximă, iată, urcă până la 21 de grade. Și vineri rămânem cu vremea frumoasă și caldă, iar la amiază termometrele vor arăta 22 de grade. Începutul de weekend ne aduce vreme mai rece și vom avea nevoie și de umbrele. Înnorările vor persista, iar din când în când va ploua. Temperatura maximă va fi de doar 17 grade. Și la munte continuă să se încălzească, mâine așteptăm cer variabil și doar noaptea, în zona Carpaților Orientali, pe alocuri va ploua. Vântul prinde putere pe creste, iar dimineața, pe voi și în depresiuni, apare ceața. Cea mai ridicată temperatură, iată, o vom găsi în Predeal și Păltiniș, 15 grade. Să vedem acum ce se întâmplă cu vremea poimâine și răspoimâine. Vineri, în vestul, centrul și nordul țării, temperaturile mai scad față de ziua anterioară și se vor apropia de cele normale pentru această perioadă. Tot în aceste zone, să știți că cerul va fi mai mult înnorat și va ploua. În rest, rămânem cu vremea caldă. La munte, în Carpații Orientali și în Meridionali, vântul rămâne activ, iar temperaturile maxime se vor încadra între 13 și 23 de grade. Sâmbătă. Răcirea vremii continuă și cuprinde jumătatea sud-estică a țării, pe unde e posibil să avem nevoie de umbrelă. Vântul nu se domolește la munte, iar temperaturile maxime, să știți că se vor încadra între 13 și 16 grade, iată, la Galați, la Constanța, dar și pe la Buzău. Cam atât despre vreme. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o seară minunată. Rămâneți pe Prima TV, urmează Flash Monden.